Bună ziua! În sesiunea aceasta îmi propun să rezolv niște exerciții care aplică la nivel de clasa 11 teorema lui Lagrange. Sunt niște exerciții mai speciale, mai de nota 10, din, bineînțeles, variantele M1 2009, pasiunea vieții noastre, da? Aș începe cu... Nu le-am ales întâmplător și nici cu vreun scop anume. Sunt niște exerciții cu caracter special, rețineți. Parcă aș dori să le scrieți în caietele de teorii. Atenție! Primul exercițiu pe care mi-l propun este varianta 33. M1 2009. Subiectul 3 roman, 1 arab. Subiectul spune așa. E funcția f definită pe 0 deschis plus infinit cu valori în R. F de x dată de relația 1 supra radical din x. Și șirul, ce vă place mult, a indice n, cu n număr natural mai mare sau egal decât 1, dat de relația a indice n este egal cu 1 supra radical din 1 plus 1 supra 2 radical din 2 plus 1 supra 3 radical din 3 și așa mai departe, plus 1 supra n radical din n. Problema cere așa, la punctul A. Arătați că f', derivata de ordinul 1, este strict crescătoare pe 0 deschis plus infinit. Readucem aminte, pentru a demonstra că o funcție e crescătoare sau descrescătoare, trebuie să-i calculăm derivata. Dacă derivata de pozitivă, funcția e crescătoare, săgeată în sus. Dacă derivata de negativă, funcția descrescătoare, săgeată în jos. Atenție ce vă cere. F' să arăți că este strict crescătoare. Deci tu trebuie să arăți că derivata ei, adică f secund, este strict mai mare decât 0. Asta ne propunem noi să facem. Bineînțeles că trebuie întâi să calculăm f' de x, derivata de ordinul 1. Stați să-mi iau niște culori, vă rog. Așa. Bun. Și să schimb markerul ăsta, că pentru filmări folosesc alt marker care scrie mai gros. Așa. Este 1 supra radical din x totul derivat. Undeva cu roșu readucem aminte că 1 supra f totul derivat pe direct vă dă minus f derivat supra f pătrat. În cazul de față ar fi minus radical din x derivat supra radical din x la pătrat. Radical din x derivat vă dă minus 1 supra 2 radical din x, totul supra modul de x. Dar pentru că x-ul este un lucru mai mare ca 0, din modul este așa cum este, da? Deci minus 1 supra, numitorul coboară jos, 2x radical din x. Aceasta este f secund. Nu, aceasta este f'. Da, nu înțelegeam ce nu e bine. Acum va trebui să calculăm derivata derivatei. F secund. Înseamnă, nu înțelegeam, nu mă dumeneam. Minus 1 supra 2x radical din x, totul derivat. Vă recomand constanta să iasă în față. Deci, minus 1 pe 2, puteți să dați cu el în față, că e înmulțit.
și vă mai rămâne de derivat decât 1 supra x radical din x. Profităm de formula portocalie, deci vă dă minus 1 pe 2 înmulțit cu minus x radical din x derivat supra x radical din x totul la pătrat. X radical din x puteți să-l jucați în două moduri. Fie îl tratez ca un produs, fie eu am să fac o... Am să șterg și rog la un moment dat, da? Da. Așa, am să fac o... Abandonez puțin explicația. Dacă ai avea de derivat x la a treia radical de ordinul 5 din x la a doua, dau un exemplu. Bine, pot să derivez ca produs, n-am zis asta, dar aș recomanda să treceți în exponent, ia uitați-vă. Ar fi x la a treia ori x la puterea 2 pe 5, corect? Ar fi x la puterea 3 plus 2 pe 5. Bineînțeles, totul derivat. Ar fi x la puterea dublă la același numitor, 15 și cu 2, 17 pe 5. Totul derivat. Și tratează-l ca x la n. Adică, din punctul meu de vedere, e cea mai ușoară sau accesibilă rezolvare. Da? Ar da 17 pe 5 ori x la puterea 17 pe 5 minus 1. Da? Ar da 7, așa, ori x la puterea 12 pe 5. Ar da 17 pe 5 ori radical de ordinul 5 din x la 12. Iar pe ăsta ar scrie ca x la 10 ori x la 2. Și ți iese de sub radical și finalul derivării este 17 pe 5 ori x la 2 radical de ordinul 5 din ce a rămas, din x la 2. E, cam așa aș vrea eu să tratez aici, banalul x radical din x. Pentru voi, nu pentru mine, că eu pot să-l derivez oricum. Da? Am să șterg aici, vă rog, da? Așa, și revenim cu derivarea acestei expresii și zic așa. F secund de x este minus 1 pe 2 înmulțit. Apropo, minus ori minus, vedeți că vă dă plus. Am să le elimin pe minus. Înmulțit cu x ori x la puterea 1 pe 2. Deci radical din x înseamnă nimic altceva decât radical de ordinul 2 din x la 1. Și îl scriu ca x la puterea 1 pe 2. Totul derivat supra. Aici vă dă x la a doua ori modul de x. Știți că sunt obsedată de module, da? Da. Deci vă dă 1 pe 2. Dacă x e pozitiv din modul este așa cum e, jos obțineți x la a treia. Sus aveți de derivat x la 3 pe 2. Deci ne dă 1 pe 2 înmulțit cu 3 pe 2 ori x la puterea 3 pe 2 minus 1 supra x la a treia. Finalul ar fi 3 pe 4 ori x la puterea 1 pe 2 supra x la a treia. 3 pe 4 înmulțit cu ziceți, radical din x supra x la a treia. Aceasta ar fi f secund. Noi trebuia să arătăm că f' este o funcție crescătoare. Deci f secund este o funcție pozitivă. Păi, atâta timp cât x este mai mare ca 0, vizualizați. 3 pe 4 e pozitiv, radical din x e pozitiv, x la a treia, x-ul fiind pozitiv e pozitiv, de aici vă rezultă că f secund de x va fi pozitivă, deci vă rezultă că f' de x este strict crescător. Cu detaliu absolut, da? Prin ce vă trece prin 1 supra f totul derivat. E util să știți că vă dă minus f derivat supra f pătrat. Pentru cei care urmăresc filmulețul, această sesiune se adresează mai degrabă copiilor de politehnică. Adică ai nevoie de un grad mai înalt de pregătire pentru a accesa acest tip de subiecte. Ceea ce publicul pe care l-am în față îl are, credeți-mă. De altfel îi văd viitor studenți la facultăți de prestigiu. Bun. Revenim. Am rezolvat sub punctul A.
Punctul A, nimic spectaculos așa în esență. Cerea o derivată. Însă B-ul, ia ce cere, B-ul. Am voie să șterg? Da. Da. Să se demonstreze că 1 supra 2 pe lângă k plus 1 ori radical din k plus 1 sub radical mai mic strict decât 1 supra radical din k minus 1 supra radical din k plus 1 mai mic strict decât 1 supra 2k radical din k. Am să scriu, vă rog frumos, încă o dată ce am aflat anterior. Nouă ni se dădea că f de x este 1 supra radical din x. Dați-mi și mie un amărât de f prim. Parcă era minus 1 supra 2x radical din x, să zic, da? Da. Și un f secund, care era 3 pe 4, ori radical din x, supra x la 3-a? Da. Am ținut bine. Hai să comentăm puțin. Multă lume care știe matematică, adică nu sunt veniți cu pluta, da? Se apucă, aduc la același numitor, raționalizează, dă și luptă, dă și nu știu ce. Având în vedere că știu cu ce copii am de-a face, spuneți-mi și mie ce reprezintă asta. Asta. Ok, mai vreau. Ar reprezenta f de k. Ce reprezintă asta? F de k minus 1. Plus 1. Ce reprezintă asta? F derivat de k. Ar fi minus f derivat de k. Știți că aici ai cu minus și tu ai cu plus. Ce reprezintă asta? Minus f derivat de k plus 1. Sunteți de acord? Da. Am să vă înmulțesc relația cu minus. Știți că se schimbă sensul comparării. F derivat de k plus 1 ar cam trebui să arăți că este mai mare decât, hai să scriu așa, minus f de k plus f de k plus 1, ca să fac detaliu și pentru filmuleț de postare, da? Mai mare decât f derivat de k. De acord? Da. Citită pe dos, ar trebui să arăți, deci trebuie să arăt că f derivat de k mai mic decât, și o să scriu și eu elegant, f de k plus 1 minus f de k mai mic decât f derivat de k plus 1. Corect? Pentru cine știe clasa 11-a Poli și clasa 12-a copii pregătiți, teorema lui Lagrange ne spune în felul următor. F o funcție continuă pe un interval AB. Hai să scriem. F continuă pe AB închis și derivabilă pe AB deschis. Da? Atunci există un punct C mic intermediar aparținând pe intervalul AB, astfel încât f de B minus f de A supra B minus A să dea egal cu f derivat în punctul C. Și atunci, logica mea funcționează așa. Atâta timp cât voi aveți aici f de k plus 1 minus f de k, o să aplic teorema lui Lagrange pe intervalul k plus 1. Exact, că Lagrange poate fi aplicat pe orice tip de interval, da? Bine. Deci aplic teorema lui Lagrange pe intervalul
K plus 1, va exista un punct C mic aparținând acestui interval K plus 1, astfel încât f de K plus 1 minus f de K supra K plus 1 minus K să dea egal cu f derivat în punctul C. Am să șterg aici. Și am să șterg și aici, că de fapt păstrez decât finalul, ce mă interesează să arăt. De aici vă rezultă, bineînțeles, K cu K se reduc și vei ști cu siguranță, deci vei ști că F, datorită lui Lagrange, că F de K plus 1 minus F de K va da egal cu, și ce înseamnă F derivat în punctul C? Păi înseamnă minus 1 supra 2C radical din C. Corect? Da, da. Este un exercițiu elegant, să știți. Îl iubesc, îl ador. Și atunci, ce trebuie să arăt? Că F derivat de K mai mic decât F derivat de C mai mic decât F derivat de K plus 1. Corect? Da. Unde C mic este un număr cuprins între K și K plus 1. Și o să-mi spui, păi și ce făcurăm? Că nu făcurăm nimic. Ba, făcurăm. Oltene. Făcurăm următorul lucru. Mamă, cu ce culoare scriu? Deci mor. Deci, la punctul A, fii atentă, am demonstrat că f derivat de x este o funcție crescătoare, corect? Da. Mai țineți minte din tabelele de variație că spuneam așa, cu verde, că dacă a mai mic ca b, în general, și funcția f care o aplici este crescătoare, se păstrează sensul comparării, deci f de a va fi un lucru mai mic decât f de b, asta e teorie. Dar dacă a mai mic ca b și funcția f care o aplici este o funcție descrescătoare, se inversează sensul comparării. Deci f de a va fi mai mare decât f de b. Păi da, nu te supăra, dar C-ul este un număr cuprins între K și K plus 1, corect? Din ipoteza lui Lagrange. Și îi aplic F derivat. Deci aplic F derivat. Am să șterg aici. Da? Îi aplicăm un aplic F derivat, care F derivat ai demonstrat la punctul A că este o funcție crescătoare. Din moment ce este crescătoare, înseamnă că se păstrează sensul comparării. Deci f derivat de K va fi mai mic decât f derivat de C, va fi mai mic decât f derivat de K plus 1. Și cum îmi place mie să scriu? Mai știe lumea? Sau nu știe? Vede? Quod quod erat demonstrandum. Ceea ce era de demonstrat. Fără să înlocuiești cu derivate, cu alea, că raționalizează, că adu la același numitor. Deci este practic Lagrange aplicat pentru f derivat plus comparare, de fapt nu pentru f derivat, este Lagrange aplicat pentru f plus comparare prin monotonie la f derivat. Deci comparare, Lagrange aplicat pentru f și comparare pentru f derivat. Fără să înlocuiți. Un exercițiu inteligent, interesant. La o combinație, un mix de toate. E șaorma cu de toate. Mai glumim, v-am spus că nu suntem așa. Da? Bun.
cu verde, cu roșu, cu albastru, cu mov. La punctul C să se demonstreze ce vă place mult. Să șterg. Să se demonstreze că șirul A indice N este convergent. Amintiri din copilărie. Așa e? Semestru 1, lumea era varză la șiruri. Modalități de a demonstra că un șir este convergent. O modalitate ar fi așa. 1. Să calculez limită când n tinde către infinit din A indigen și limita aceasta să dea finită. Adică să dea un număr. Asta se întâmplă. Să aibă limită finită. Și atunci șirul vostru este convergent. Adică toți termenii lui converg la un moment dat, indiferent care ar fi nu? Și al 15 milioanelea termen, converg toți prin calcul către acel număr. Asta înseamnă convergent. Da? A doua variantă de lucru, să arăt că este monoton și aici ori crescător, ori descrescător și mărginit atât inferior cât și superior. Adică nu mi-arăt că e mărginit doar într-o singură parte, ci în ambele părți. Astea sunt modalități de a demonstra că un șir e convergent și vă veți lovi de ele și într-a 12-a la integrale. Arătați că I mare indice N este convergent. E deja de partajare pentru nota 10. Da? Aceasta e teoria pe care o aveți deja în caiete, dar se reia acum ca și explicații. Dintre cele două teorii, nu aș vedea, mai dați-mi o dată șirul. A indigen era 1 supra radical din 1 plus 1 supra 2 radical din 2 plus 1 supra 3 radical din 3 și așa mai departe plus 1 supra n radical din n. Bun. Nu prea te-aș vedea bine să calculezi limita acestui șir. Există și alte posibilități, bineînțeles, nu numai. Aș prefera mai degrabă să arăt că este monoton, deci ori crescător, ori descrescător. Mai ține minte cum se face monotonia unui șir? Mai țineți minte? Sau vă arăt? Hai să vă arăt. Monotonia unui șir. Nu dăm valori. E și aia o variantă cu inducție după aia. Se calculează, și aici, da, sunteți pe acolo, ai așa, fie A indice N plus 1 minus A indice N și depinde cum se comportă. Dacă e mai mare ca 0 și sau egal, este șir crescător. Dacă e mai mic ca 0 și sau egal, este șir descrescător. Am făcut săgețile, nu mai scriu. Fracție, sau cu fracție, exact, depinde ce te avantajează. Fracțiile, în general, se aplică la factoriali, la lucruri la înmulțiri, care se pot simplifica, la puteri, șiruri cu puteri, fie A indice N plus 1 supra A indice N. Și asta îl comparăm cu 1. Da, mai mare ca 1 este șir sau egal crescător, mai mic ca 1 șir sau egal descrescător. Bun, în cazul de față, cred că vă dați seama cu toții că voi calcula A indice N plus 1 minus A indice N. Haideți să scriem. A indice N plus 1 minus A indice N.
scriu și eu primul și ultimul termen. 1 supra radical din 1 adunat cu 1 supra n plus 1 radical din n plus 1 minus 1 supra radical din 1 adunat cu 1 supra n radical din n. Constatați, vă rog, că toți termenii se reduc. 1 supra radical din 1 cu minus 1 supra radical din 1. 1 supra 2 radical din 2 cu minus 1 supra 2 radical din 2. Puncte, puncte. Și 1 supra n radical din n cu cel din fața ăsta. Și din toată nebunia va rămâne 1 supra n plus 1 radical din n plus 1. Apreciem cum se comportă această expresie. Datorită faptului că n e un număr mai mare sau egal ca 1, da? Aici, știm. Observați că fracția aceasta este strict pozitivă, nici măcar egală cu 0. Nu este. Este strict mai mare ca 0. Ne rezultă că șirul nostru este strict crescător. Am terminat monotonia. Insist eu cu niște lucruri, nu întâmplător. Analog veți avea și la anul. Demonstrați că I mare indice n, integrala respectivă, este convergent. Calculez separat I mare indice n plus 1 minus I mare indice n și vezi acolo, prin calcul, ce fel de expresie dă. Nu trebuie să vă speriați de șiruri, să știți. Ele par așa wow pentru că sunt cu puncte, sunt cu n, sunt cu de toate. Și când lumea vede asta, parcă vă dă cu ceva în cap. Nu. Dar trebuie insistat asupra șirului și nu știu la clasă cum mai va să face. Da? Mă rog. Am stabilit monotonia. Mai trebuie să arăt că e mărginit. Ce înseamnă pentru voi faptul că un șir e crescător? Că pe măsură ce dau valori lui n, termenii cresc. Da. Nu e logic. Asta înseamnă, deci pentru, cum să explic, stai să-mi găsesc cuvintele. Asta înseamnă că A indice 1 va fi un lucru mai mic decât A indice 2, că A2 e mai mare ca A1, care A2 la rândul lui va fi mai mic decât A3, care la un moment dat va fi și ăsta mai mic decât A indice n. Asta înseamnă că șir e șir crescător, corect? Bun. Păi și asta înseamnă că cel puțin mărginit inferior este de primul termen al șirului, că mai mic ca el nu există, da? Dați lui n valoarea permisă, dați lui n valoarea 1 și marginea inferioară a șirului va fi chiar termenul A indice 1. Deci într-o parte întotdeauna va fi mărginit. Ori superior, ori inferior, depinde cum e șirul. În cealaltă parte va trebui să vedem ce se petrece. Am să șterg aici. Da, aici, da? Deci deoarece A indice n este crescător, ne rezultă că A indice 1 mai mic decât A indice n. A indice 1 în cazul nostru este, dați lui n valoarea 1, adică 1 supra radical din 1, adică 1. Deci marginea lui inferior, cel puțin șirul tău, A indice n este un lucru mai mare decât 1. Asta este cert. Va trebui să ne ocupăm și de marginea superioară. Și acum, morală, în BAC cel puțin, întotdeauna subpunctele au legătură între ele. Oare... Imediat am să șterg aici. Am să șterg de tot. Am să le șterg și pe ăștia și pe asta. Okay. La punctul B ați demonstrat cu Lagrange și monotonia lui F' că 1 supra 2 pe lângă k plus 1 radical din k plus 1 este mai mic decât 1 supra radical din k minus 1 supra radical din k plus 1, care la rândul lui e mai mic decât 1 supra 2k radical din k, oricare ar fi k, număr natural stelat. Deci k mai mare sau egal ca 1 și să aparțină lui n. Șirul vostru, A indice n, era, încă o dată îl scriu, legătura între ce ai demonstrat la B și ce îți cere la C
Ce șansă ai, dacă îmi pot pune întrebarea așa, să dai peste asta? Păi să începi să dai valori pe ce ai demonstrat la punctul B. Dacă capul ar fi 1, înlocuiți. Aia e o egalitate evidentă, deci fără tăgadă, da? Obținem că 1 supra 2 ori 2 radical din 2 mai mic decât 1 pe radical din 1 minus 1 pe radical din 2 mai mic decât 1 supra 2 ori 2 radical din 2. Nu. Mai mic, mă scuzați, în loc de k dau valoarea 1. Decât 1 supra 2 ori 1 radical din 1. Corect? Da. Dacă dau lui k valoarea 2. 1 supra 2 ori 3 radical din 3 mai mic decât 1 supra radical din 2 minus 1 supra radical din 3 mai mic decât 1 supra 2 ori 2 radical din 2. Corect? Puncte, puncte în jos, dar k este n. 1 supra 2 ori n plus 1 radical din n plus 1 mai mic decât 1 supra radical din n minus 1 supra radical din n plus 1 mai mic decât 1 supra 2n radical din n. Corect? Tragem linie și adunăm pe coloană. Ce observați? Dacă voi trageți linie și adunați, minus 1 pe radical din 2 cu 1 pe radical din 2 se reduc. Minus 1 pe radical din 3 cu ăla de după el se reduc. Tăierea are loc într-o anumită logică. Pardon. Ăsta cu cel din fața lui se reduc. Deci, cu alte cuvinte, ce obțineți? Am o pretenție să-l dați factor comun pe 1 pe 2. 1 pe 2 pe lângă. 1 supra 2 radical din 2 plus 1 supra 3 radical din 3 și așa mai departe plus 1 supra n plus 1 radical din n plus 1 mai mic decât a mai rămas primul și ultimul termen 1 pe radical din 1 va da 1 minus 1 supra radical din n plus 1 mai mic decât și aceeași pretenție am și aici, să-ți vi-l dați factor comun pe 1 pe 2. 1 pe 2 pe lângă, 1 supra 1 radical din 1 plus 1 supra 2 radical din 2 și așa mai departe, 1 supra n radical din n. Am dat factor comun pe 1 pe 2. Asta ce reprezintă, dacă sunteți atenți? Ar da să fie a indice n plus 1, dar vedeți că vă lipsește un termen. O să-l scad. Minus 1. Corect? Ăsta îl lași în pace. Ăsta ce ar da să fie? Chiar a indice n. Uitați-vă. Haideți să scriem la ce concluzie ajungem. Am să șterg aici, vă rog, darea de valori. Chiar și aici. Am obținut așa că 1 pe 2 pe lângă, o să fac detaliu absolut, da? A indice n plus 1 minus 1 mai mic decât 1 minus nu știu cine mai mic decât 1 pe 2 ori a indice n. O să vă rog să eliminați doialul, deci înmulțiți relația cu 2 și vă dă că a indice n plus 1 minus 1 mai mic decât 2 minus 2 supra radical din n plus 1 mai mic decât a indice n. Eu am nevoie de an să văd cum este. Mă rog, am să șterg aici. Ia uitați-vă ce fac. Mă ocup întâi de inegalitatea din stânga. Ți-l trec pe minus 1 în partea asta. A indice n plus 1 va fi mai mic decât 3 minus 2 supra radical din n plus 1. Dar pentru că eu am nevoie de a indice n, a indice n, cum să spun,
prin deducție, dacă aici ai n plus 1 și aici ai n plus 1, prin deducție, a indicent va fi mai mic decât 3 minus 2 supra radical din n. Adică am scăzut indicele cu o unitate sau în loc de n am pus n minus 1. Vă explicați cum vreți. Să știți că practic exercițiul meu e terminat. S-a terminat, ca să zic așa. De ce? Pentru că până la urmă eu ți-am demonstrat că este marginit inferior de primul termen al șirului, adică 1, și marginit superior 3 minus ceva, care tinde la un moment dat către 0, pentru n tinzând către infinit. Dacă vrei, eu pot să mă opresc aici și să zic că este mai mic decât 3. Deci, cumva, eu am marginit șirul. Dar e păcat de demonstrație. Ți-am arătat că AN e mai mic decât 3 minus 2 supra ceva. Hai și pe partea asta, că tot apucarăm. Mă ocup acum și de această inegalitate. Păi, ce vă rezultă? Pardon, nu de aici, de aici. Păi, aici ți rezultă pe direct, deoarece 2 minus 2 supra radical din n plus 1 mai mic ca AN. Nu ți se pare logic că AN va fi mai mare decât 2 minus 2 supra radical din n plus 1? Cu alte cuvinte, concluzie, ți-am încadrat șirul tău AN între două lucruri. Odată e mai mare decât 2 minus 2 supra ceva și odată e mai mic decât 3 minus 2 supra ceva. Și pentru n tinzând către infinit, vă rog frumos să înțelegeți că fracțiile astea, număr supra infinit tinde către 0. Și așa ți-ai demonstrat tu că șirul tău, foarte fin aproximat, va fi un șir cuprins, deci indiferent ce valoare îi dați lui n, toți termenii vor fi cuprinși între 2 și 3. Ți-am arătat că e monoton, ți-am arătat că e marginit, vă rezultă că șirul este convergent. Un exercițiu frumos. Prin ce te-a trecut? Printr-o derivată, chiar prin două derivate. Să arăți că nu știu cine e crescător, deci să știi ce se petrece, adică ce trebuie să arăți până la urmă. Să deduci. Morala exercițiului știți care ar fi? În momentul în care în aplicații întâlniți f de k plus 1 minus f de k, f de n plus 1 minus f de n, f de 5 minus f de 4, nu neapărat consecutive, f de 9 minus f de 7, genul acesta de aplicații, să vă dați seama că se aplică, bineînțeles dacă nu poți să le calculezi, dacă le calculezi, nu am nicio problemă, să-ți dai seama că se aplică Lagrange, da? În special f de k plus 1 și f de k, ăștia sunt de notorietate, da? Am aplicat Lagrange funcției și mi-am dat seama că am de demonstrat o inegalitate, f derivat de c mai mic decât, nu, f derivat de k mai mic decât f derivat de c mai, fără să-ți înlocuiesc că am folosit monotonia lui f'. Ia uite la ce nivel vorbim. Deoarece f' este crescătoare, aplicând o inegalitate se va păstra sensul comparării, fără a înlocui. Că mulți asta faceți, 90% din voi se apucă să raționalizeze, să apucă la celălalt, să ridice la pătrat, când vede cu radical, da? Nu, dragii mei. Iar la punctul C, cu caracter recapitulativ, șiruri, monotonie și convergență. Ori te apuci și calculezi limita și îți dă un număr și ai terminat bâlciul, da? Ai demonstrat că e convergent, ori te apuci și faci monoton și marginit. Iar marginirea acolo. Oricum marginit într-o parte este. De primul termen al șirului. Contează în cealaltă parte cum îl marginești. Și aici am făcut bypass. Am făcut o legătură între subpunctul B și subpunctul C. Asta e morala exercițiului. Bravo. Ce am mai selectat acolo? Ce numere? Iau descrescător. 33. Apoi ce vine? 32. 32. Termin. Da, și 32 îmi place. Haideți să scriem. Varianta 32. În aceeași logică, subiectul 3 roman, 1 arab. Vi se dă o funcție
f definită pe R cu valoare în R, f de x dată de relația arc tangentă de x plus 2 minus arc tangentă de x. La punctul A, invariabil, vi se cere derivata, da? F derivat de x. Aduceți-vă aminte funcții compuse. R tangent de u derivat. Păi R tangent de x derivat era 1 supra x pătrat plus 1. R tangent de u derivat ne va da 1 supra 1 sau u pătrat plus 1 sau 1 plus u pătrat înmulțit cu u derivat. Iar la tangent de x este chiar formula pe direct. Să calculăm. De fapt nu calculez, o las așa, că x plus 2 derivat ne dă 1. Derivata ar cam da să fie acest lucru, dar de fapt să știți că derivata nu se lasă neprelucrat. Haideți să facem la același metod, nu se poate. Deci ne dă 1 plus x pătrat minus pe lângă 1 plus x plus 2 la pătrat supra. Jos la numitor nu, lăsați în pace, numitorul nu prea influențează. Ne va da mai departe calcule. Aici e formulă. X pătrat cu x pătrat, 1 cu minus 1, mie derivata îmi dă atât. O derivare normală, adică nu ceva wow, chiar ușor. Ce mi-a atras însă atenția a fost altceva. Ați ști să interpretați cerința de la B? Imediat. Am să șterg derivarea. Da, am să scriu aici f derivat de x, că am nevoie de el. La punctul B vă cere să demonstrați că imediat f de x este strict mai mare decât 0 și mai mică sau egală decât pi pe 2, oricare ar fi x număr real. Foarte mulți dintre voi se gândesc să înlocuiască funcția și să vadă ce face acolo. Ridică la pătrat, face calcule. Nu se face așa și v-am povestit. Pentru a demonstra că A mai mic sau strict decât f de x mai mic sau egal decât b, se realizează tabel de variație. Da? Plus ar fi recomandat limite când x aparține domeniului de definiție. Și acolo citiți imaginea funcției f sau vă spuneam eu mulțimea valorilor funcției f. E același lucru. Pentru realizarea tabelului de variație, da, am vrut să vă fac cerința aceasta, știți, să mai recapitulăm inegalități aparent imposibil de demonstrat. Adică nu văd cum ai face, nu poți să-i bagi delta, ce face ăștia cu artangentă, da? Și atunci, haideți, derivata o avem, ne aducem aminte realizarea tabelului de variații, da? Se calculează derivata, se rezolvă f derivat de x egal cu 0.
Soluțiile ecuației reprezintă puncte critice, și anume minus 4x minus 4 supra numitorul nu mai scrieți voi egal cu 0. O fracție de 0 dacă numărătorul este egal cu 0, minus 4x minus 4 egal cu 0, minus 4x egal cu 4, x egal cu minus 1. Și se realizează un tabel de formă. Am să șterg aici. Tabelul este așa. Vedeți domeniu mare, atenție domeniu, R în cazul meu, minus infinit plus infinit, X, F derivat de X și F de X. În tabelul de variație se trec punctele critice, dacă aveți. Noi avem un punct critic. Sunt situații în care nu aveți, deci nu aveți ce să treceți. Deci x egal cu minus 1. Derivata ți se anulează în acel punct critic. Eu nu mai am numitorul, dar dacă vă uitați la numitor era sumă de pătrate. Da, Și ăla e tot timpul pozitiv. De aceea va dicta decât numărătorul. Și în funcție de gradul 1, bine, ori îți dai valori la stânga și la dreapta rădăcinii, ori folosești teorii cunoscute. La stânga rădăcinii avem semn contrar lui A, adică plus. Și la dreapta rădăcinii avem semnul lui A, adică minus. Acolo unde f derivat este pozitiv, funcția este crescătoare și acolo unde f derivat este negativ, funcția este o funcție descrescătoare. Întotdeauna se calculează f de ce ai obținut aici, f de minus 1, va da arc tangent, fac și eu direct, minus 1 plus 2 va da 1, minus arc tangent de minus 1. Mai știe lumea că în general arc tangent de minus x vă iese minus în afară, că e funcție impară. Bravo. Deci vă dă minus arc tangent de x. Și atunci, în cazul de față, obțineți că f de minus 1 vă dă, arc tangent de 1 plus arc tangent de 1 și vă mai aduceți aminte că spuneam, în cazul meu, dacă arc tangent de 1 egal cu cât, tu te întrebi pe invers, că de-aia e funcție inversă. Tangentă de cât îți dă 1? Rezultatul mi-l dați în radiani. Mai știm? Pi pe 4, da, de 45 de grade. De aceea, f de minus 1 vă va da pi pe 4 adunat cu pi pe 4, care vă dă pi pe 2. Vă dă 2 pi pe 4, adică pi pe 2. Bun. Ce mai întrebe? Îmi trebuie și limitele la capetele domeniului de definiție. Deci vreau să vă spun ceva. O parte a inegalității ți-a ieșit. Da. Că la punct de maxim. O să detaliem imediat. Mai trebuie și cealaltă parte a inegalității. Va trebui să calculăm atât limite la minus infinit din f de x, cât și limite la plus infinit din f de x. Și după aia citim cea mai mică și cea mai mare valoare de pe rubrica lui f. Aceea reprezintă intervalul pe care ia valori funcții. Am terminat. Bine? Generalizați-vă logica. Indiferent ce funcție aveți, dacă își cere să arăți că e cuprins între două numere, asta faci. Tabel cu limite la capetele și imaginea funcției. Indiferent, dar să nu greșiți derivata, semnele, alea. Da? Am să șterg aici. Îmi trebuie, de fapt am să scriu și aici, limita când x tinde către minus infinit din arc tangent de x plus 2 minus arc tangent de x. Înlocuind pe x cu minus infinit, vă dă arc tangent de minus infinit minus arc tangent de minus infinit. Minusul vă iese afară. Vă dă minus arc tangent de infinit minus și cu minus plus arc
tangent de infinit. Întreabă-te, elev, arc tangent de infinit egal cu cât? Te întreb pe dos. Tangent de cât ne dă plus infinit? Tangenta este sin pe cos. Sin de cât supra cos de cât îți dă infinit. Ca să-ți dea ceva cu infinit, jos trebuie neapărat să ai 0. Că număr pe 0, cosinus de cât ne dă 0? De 90 de grade, adică pi pe 2. Concluzie, arc tangent de infinit vă dă pi pe 2. Logic. Aceeași logică. Da? De aceea aici aveți răspunsul minus pi pe 2 adunat cu pi pe 2, care, ce să vezi surpriză, vă dă 0. Cumva te apropii de adevăr. Da. Dar n-am terminat. Mai avem și în partea cealaltă. Da? Am să șterg. Limita când x tinde către plus infinit din același lucru. Înlocuind vă dă arc tangent de infinit, care vorbirea mai devreme că ne dă pi pe 2. Minus, din nou, arc tangent de infinit, care am vorbit că ne dă pi pe 2. În cazul de față va fi tot 0. E ok? Surprize, surprize. Ce pretenție aveam eu de fiecare dată? Să scrieți textul tabelului de variație. Haideți să scriem un text care nu știu, nu se explică, nu știu. La clasă va arăta cu text cu tot tabelul de variație. Îmi dă lumea din cap, ba așa, ba așa. Deci, da? Am o mare pretenție la textul de la tabelul de variație, vă rog foarte mult. O luați pe interval. Când x aparține de la minus infinit la minus 1 închis, pentru că își atinge propriul punct de extrem, vă rezultă că f derivat de x mai mare sau egal ca 0, deci vă rezultă că f de x este crescătoare. Și când x va aparține tot de la minus 1 închis, că nu e explicitare, își atinge propriul punct de extrem și la stânga și la dreapta. De la minus 1 la plus infinit, vă rezultă că f derivat de x este mai mic sau egal ca 0. Vă rezultă că f de x este o funcție descrescătoare. De aici vă rezultă că funcția are un punct de maxim local, A mare de coordonate minus 1 și pi pe 2, dar noi nu ne-am propus să trasăm graficul. Pe mine mă interesează să aveți o logică permanentă în cap, da? Și de aici, datorită celor două limite pe care le-am calculat, voi scrie că imaginea funcției im de f de x, și nu întâmplător infinitul nu se poate atinge. E un film pe tema asta. Omul care a cunoscut infinitul. Pentru cunoscători este vorba de Ramanujan, care a murit la 28 de ani. Un ilustru matematician indian. Păcat, a murit foarte tânăr. Vă recomand să vedeți filmul. Omul care a cunoscut infinitul. Așa se numește. Așa, am divagat puțin. Zero acesta nu se atinge. Pentru că nu ai cum să atingi infinitul și atunci de asta pun aici 0 deschis până la pi pe 2 închis. Și cumva am atins obiectivul exercițiului. Vreau să vă spun că nici măcar B-ul nu mi-a atras atenția. C-ul este subpunctul care mi-a atras atenția la această variantă. Dați-mi voie să șterg. Am să șterg și aici. La subpunctul C,
se dă funcția g definită pe R cu valoră în R, g de x este egală cu f de x adunat cu arc tangent de x plus 1 la pătrat supra 2. Arătați că această funcție g de x este constantă. Undeva cândva era și ăsta un film. Once Upon a Time in Craiovia. Da? Spuneam în felul următor. Pentru a demonstra că o funcție este constantă, calculăm derivata ei, care trebuie să dea egală cu 0. Și concluzia este că derivata unui număr dă 0. Și atunci, ca să afli acel număr, dai lui x o valoare ușor calculabilă pentru a depista constanta cu care funcția este egală. Corect? Asta ne propunem noi. Calculăm. M-am făcut înțeles? E ok? Calculăm g derivat de x. Păi înseamnă f derivat de x adunat cu arc tangent din x plus 1 la pătrat supra 2. Profit de derivata de la punctul A, care era minus 4x minus 4 supra 1 adunat cu x plus 2 la pătrat pe lângă parcă 1 plus x pătrat. Cam rețin bine. Plus, dar vedeți că aici am făcut o eroare. Deci g derivat este f derivat plus acest lucru derivat. Doamne. Și va trebui să-l derivați tot ca arctangent de u. Augurii. Ia uite ce avem. 1 supra 1 plus u pătrat, 1 plus x plus 1 la pătrat supra 2, înmulțit cu acest u derivat. X plus 1 la pătrat supra 2, totul derivat. Ne va da trebuie adus și la același numitor. Aici retranscriu. Aici vă aduc la același numitor cu 2 și vedeți că 2-arul saltă sus, din fracție supraetajată. Înmulțit cu, iar aici u derivat, constanta la înmulțire iese în față. Și îl mai derivăm decât pe x plus 1 la pătrat, care îl tratăm ca u la n. Ne dă n, ori u la n minus 1, ori u derivat. Și x plus 1 derivat va da 1. Deci n, 2, ori x plus 1 la întâia, înmulțit cu x plus 1 derivat. Dar dau x plus 1 derivat ne dă 1. Puțin calcul. 2 cu 2 se reduc. 2 cu 2 se simplifică. Mai scriu încă o dată ce a rămas ca să-mi fie mai clar. Am să șterg așa, așa și așa. Ne va da minus 4x minus 4 supra. Haideți să facem o dată calcul aici. Deci va da x la a doua plus 4x plus 5. Pe lângă x la a doua plus 1. Dar nu trebuie să fie și x plus 1 la a doua pe 2 totul la a doua. Păi da. Nu trebuie să fie după la a patra. Nu. Era decât așa. X plus 1 la pătrat supra 2. Nu era totul supra 2. Decât paranteza e supra 2. Păi Decât... după cum se derivează Deci, nu e... ce trebuie să mai explic? Așa. Arc tangent Da. de x plus 1 la pătrat și ăsta este supra 2. Ăsta Da. este u. Da? Deci îți dă 1 supra 1 plus u pătrat
Păi da. Păi da, are dreptate. Că era x plus 1 la pătrat supra 4. Eu pe 2 am uitat să ridic la pătrat. Bravo! Păi atunci, în momentul în care aducem la același numitor, înseamnă că aici avem 4. Numitorul saltă sus ca fiind tot 4. Restul nu e... Dar 1 pe 2 nu se reduce cu 2 ori x plus 1. 2 ori nu se reduc. Și rămâne x Ba da, plus 1. vorbesc ca idee. Deci aici era 4, n-am apucat să termin. Aici nu mai e greșeală. Decât 2 ăsta cu 2 ăsta se simplifică, da? Și atunci, revenind, deci era ăsta adunat cu 4 supra și făm calculul aici. Vă dă x la a doua plus 2x plus 1 plus 4, care vă dă x la a doua plus 2x plus 5. Da, așa e. Înmulțit și ți-a mai rămas cu x plus 1. Putem să dăm un factor comun. Numitor comun. Numitor comun. Asta e. O plăcere, îți dai seama. Păi, hai, înainte. Amplifici aici cu ăsta. Și aici cu ăsta. Eu n-am loc să scriu paranteză pe lângă paranteză. Da? Și ne dăm. Vedeți că desfac direct. Minus 4x la a treia. Minus 4x pătrat, minus 8x pătrat, minus 8x plus, de fapt minus 20x minus 20 plus 4 pe lângă x plus 1, pe lângă ăștia desfăcut așa. X la 4. Da, știți care e faza? Că mie nu se reduce. Mie trebuie să-mi dea derivata 0. Asta e? Să vedem. Aici e bine. Și acolo e bine. 4. Bine, x pătrat plus 2x plus 1 plus 4. Ne dăm minus 8x la a treia. Iată, da. Nu, problema e că aici am de 1 de gradul 4 și aici nu am de gradul 4. Păi, jos de gradul 4. Adică la prima fracție. Deci aici ți-am adus la acela numitor cu ăsta. Da. Și aici îți amplific cu ăsta. Stai, nici măcar e gradul 4, dar de gradul 5. Că vine 4 pe lângă x plus 1, înmulțit cu ăsta. Da. Da? Înmulțit cu ăsta. Ce-am zis? Prima aia îmi dă minus 4x pătrat minus 8x Pătrat? Da. De unde pătrat? A la a treia. Bine că eu am văzut altceva, că pot să ți-l dau. Factorul comun pe x plus 1? Da, știi, și pe 4 pe lângă x plus 1, știi? Dar oricum nu mi se arată. 4 pe lângă x plus 1 pe lângă. Și aici îți rămâne minus 1 supra asta. Adunat cu 1 supra asta. Și nu văd cum asta să dea 0. Înțelegeți ce zic? Da, și la a doua fracțiune trebuia să fie... Încă o dată la a doua. O luăm de la cap. Da, dracu de Eu am voie să tai din filmare, nu? O să postez până la urmă, să mai arătați cum să fac asta, da? Și după aia să completez cu... Adică să tai anumite bucăți și să... Deci, reluare, derivare, g de x. Încă o dată. G de x era
f de x adunat cu arc tangent de x plus 1 la pătrat și ăsta totul pe 2. Așa. G derivat de x este f derivat de x adunat cu, ăsta e arc tangent de u. Ne dă 1 supra 1 plus x plus 1 la pătrat pe 2, totul la pătrat, înmulțit cu x plus 1 la pătrat pe 2, derivat. F derivat de x era 1 supra 1 plus x plus 2 la pătrat. Nu, era minus 4x minus 4, parcă așa, pe lângă x la a doua plus 1. Da. Adunat cu. Într-adevăr, aici e 1 supra 1 plus x plus 1 la a patra supra 4. Da. Înmulțit cu 2, mă rog, 1 pe 2 iese în față, ori 2 pe lângă x plus 1, ori x plus 1 derivat. Că e u la n. Ne dă minus 4x minus 4 supra x la a doua plus 4x plus 5 pe lângă x la a doua plus 1. 2 cu 2 se simplifică. Aduc la același numitor aici. 4 saltă sus. Adunat cu 4 supra 4 plus x plus 1 la a patra. Și a mai rămas înmulțit cu x plus 1. Dați factor comun pe 4 pe lângă x plus 1. Pe lângă. Aici îmi rămâne minus 1 supra... haideți să desfacem parantezele. X la a patra plus x pătrat plus 4x la a treia plus 4x plus 5x pătrat plus 5 adunat cu 1 supra 4 plus. Mi-ar plăcea să băgați binomul lui Newton. Ia să-l aplicăm. Am să șterg aici. De fapt, scopul este ca derivata să-mi dea 0. X plus 1 totul la a 4. Înseamnă combinăr de 4 luate câte 0 ori x la a 4. De ce să mă apuc să fac de 2 ori, știi, la pătrat și la pătrat? Hai mai facem și binomul lui Newton. Plus combinăr de 4 luate câte 1 ori x la a treia ori 1 la a întâia. Plus combinăr de 4 luate câte 2 ori x la a doua ori 1 la a treia. Plus combinăr de 4 luate câte 3 ori x la a întâia ori 1 la a patra. Plus combinăr de 4 luate câte 4 ori 1 la a cincea. Combinăr de 4 luate câte 0 este egal cu combinăr de 4 luate câte diferența lor și este egal cu 1. Combinăr de 4 luate câte 1 este egal cu combinăr de 4 luate câte diferența lor și este egal cu n, adică în cazul meu cu 4. Ce-a mai rămas de calculat decât 4 luate câte 2? 4 luate câte 2 e 4 factorial supra 2 factorial ori 2 factorial. 2 factorial ori 3 ori 4 supra 2 factorial ori 1 ori 2. Deci vă dă 6. X plus 1 totul la a patra ne va da x la a patra plus 4x la a treia plus 6x la a doua plus 4x plus 1. Deci, revenind aici, vedeți că v-am făcut decât ăsta la a patra. Dar voi mai aveți adunat și cu 4. Deci aici vă dă
x la a patra plus 4x la a treia plus 6x la a doua plus 4x plus 5. Și dacă vă uitați, e același lucru. X la a patra plus 4x la a treia Da, plus 6x la a doua plus 4x plus 5. Și ăsta cu minus și ăsta cu Dă plus, 0, derivata vă dă 0. Da? Și deoarece g derivat de x este egal cu 0, vă rezultă că funcția g de x este constantă. Dacă și vrei să afli constanta, dă lui x orice fel de valoare dorești. Eu aș da lui x valoarea 0, cea mai ușoară. Și atunci g de 0 ar fi egal cu f de 0. G de x nu mai am pe tablă. G de x era egal cu f de x plus arctangent de x plus 1 la pătrat pe 2. Deci g de 0 este egal cu f de 0 plus arctangent de 1 pe 2. Nu e o valoare cunoscută. F de 0, dacă înlocuiți, vă rog frumos, nu mai scriu funcția, vă dă arctangent de 2. Da? Minus arctangent de 0, care este 0, plus arctangent de 1 pe 2. Dar mai am o obsesie. Știți cum era matematică? Dai din una într-alta. Am să șterg portocaliul. Dacă atașez o funcție h, în general, arctangent de x adunat cu arctangent de 1 pe x. Ia calculăm derivata. Vă dă 1 supra x pătrat plus 1 adunat cu 1 supra 1 plus u pătrat înmulțit cu u derivat. Și noi știm pe direct că 1 pe x derivat vă dă minus 1 pe x pătrat. Dacă eu o să calculez treaba asta, aduc la același numitorul saltă sus. Știu cum să vă spun. Dar h derivat de 0. Asta înseamnă că funcția h la rândul ei este o constantă. Și asta înseamnă că indiferent ce pui în loc de x, h va da mereu același lucru. Ce îi pune în loc de x? Ușor calculabil ar fi 1. O altă egalitate fundamentală. Ar fi bine de ținut minte. Dacă tu calculezi h de 1, vă dă arctangent de 1, adică pi pe 4, plus arctangent de 1 pe 1, care dă tot pi pe 4. Deci îți dă pi pe 2. Orice ai pune în loc de x. Păi și în loc de x pun 2. Și deci arctangent de 2 plus arctangent de 1 pe 2 va da tot pi pe 2. Înțelegeți? Da. Mișto. Mă scuzați, nu vorbim mult. Deci, constanta cu care g de x este egală este chiar pi pe 2. Dar cum am gândit treaba asta? Cum am gândit treaba asta? Printr-o altă funcție, h. Poate să-și ceară în examen. Încercuiți constanta cu care funcția g este egală. Punct. Sau să te întrebe, g de 2024 egal cu... Știi? Calculezi g de 2024. Și tu știi cât e arctangent de 2026? Nu știi. Și aici trebuie să gândești puțin lucrurile. Bă, e clar că ăsta are un schepsis. M-ați priceput? YouTuberilor, le spun la revedere!